Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Clash Royale. Bun. Am mai făcut puține runde fără să filmez. Ok, și am ajuns la 308 trofee. Astăzi vreau să intrăm în Arena 2. Aceasta este Arena 2. Aș prefera să intrăm în ea dacă se poate. Ei, tipul e în clan. Da. Joacă destul de binișor tipul, ok. Deocamdată nu și-a băgat nimic în apărare, deci deocamdată avem avantaj, ok. Knight-ul, Skeleton Ermit-ul, voi glumiți cu mine acum, nu? Și-a băgat și noi ne băgăm Baby Dragon în apărare așa de defensiv. Ca să mai facă și el puțină treabă. Defending așa de joc. Baby Dragon ca să ne omoare și noi pe acolo, că nimeni nu putea să facă ceva cu Baby Dragonul ăla. Așa că, da. Așa, defending, ca să nu mai fim așa de fraieri. Nu-mi place că trage și pe mine. Aoleu, hai de ce intră. Ia combo de goblini. Ia și-a băgat și chestia asta, mă. Eu nu are panică. Ce, n-avem Baby Dragon sau ce? Că asta oricum se mișcă în ce spui că e babă. Așa că sunt mici șansele să ne ia un turn. Fără crimul de genul. Și cu câțiva schelezi are cum să ne ia turnul. E măcar dramatis. Ok. Îmi place foarte mult Baby Dragon când te apasă, pentru că nimeni, absolut nimeni, decât Mușchetirul și Inferno Dragon și același Baby Dragon, poate să omoare un Baby Dragon. Adică, mamă, 3-0, hai că e bine. Nu e rău deloc. Am bătut pe cineva care este în clan. Ok. O, da. Da. 303, deci câte trebuia să facem ca să ajungem la asta? 400, ok, 400 să fie. Aoleu, ce... Cine m-a blocat calculatorule? De fapt, telefonule, că joc pe telefon. Ia, sper să nu-mi imaginez eu scheletele. Nu-mi imaginez Prince. Și... Nu înțeleg, tipul ăsta e bun. Nu, dar știe să joace, adică n-ai ce să-i faci. Ne băgăm și noi mini ca defending, așa. Să ne mai jucăm și noi puțin. Vă zic că depinde cu cine picați, că dacă picați cu unul bun cum e ăsta, v-ați dus pe va, adică sunteți v-ați de... Vă, nu mă. Da, nu. N-am ce să mai fac. Sunt mort, sunt la propriu mort. Na. Mi-am băgat și eu așa de distracție niște de-ăștia, dar n-am ce să mai fac. Mai bag și eu în comună epică. Și aia e. Aoleu. Văleleu. Am luat și noi într-un final turnulețul. Și-a băgat cea mai enervantă chestie. Cel care nu se cântărește niciodată. Cel care mănâncă foarte mult. Drăsuțul. Da, bun. Pam. Ok, hai. Nu. Ok. Nu prea folosesc Giant-ul, că e slăbuț Giant-ul. Da, n-am ce să mai fac. Dacă rămâne un scor, va rămâne 1-1. N-am ce să mai fac, pardon. El are ce să mai facă. Hai să mai încetiem puțin aici. Nu, n-am ce să mai fac.
Ce-a fost, a fost. Mersi, Doamne, că ai putut să faci ce vrei cu asta. Nu avem ce să mai fac, practic. Și-a băgat tot ce a avut el chef. Și ne mai dă minus 8 coroane, ok? Da. Avem noroc că ne ia puțin, nu ne ia foarte mult. Un upgrade, ceva pe aici. Ok, încă puțin și pot să mă bag și eu în clan. Sperăm să ne pice și nouă. Ia pe aici să ne pice 3 carduri. Aici, să mă uit, o rară, ne pică o rară. Ok. Mai avem puțin și putem intra în clan în sfârșit. Numai că trebuie să promovăm în arena 2. Acum nu mă... Da. Vă zic eu cum recunoașteți mai bine legendarele. Uite-s foarte simplu. Cardurile au altă formă, să pot să vă zic despre legendară. Că cardurile au altă formă. Și prima legendară care vă dă, dacă nu mă înșel, e aia cu tunuțul 3-1. Ok, nu 3-0, pardon. Și-a băgat loc să face apărare și-a băgat tot. Nu înțeleg chestia asta. Nu înțeleg, mulți oameni își bag în loc pe apărare, își fac atac. Cât 59, hai că e bine. E cât de cât ok. Cu trofeele, ăsta e în România. Ok. Care se deblochează primul, aia e. Fără luăm. Vă că s-au deblocat cam toate primele. Deci, luăm cel mai puternic, care este Prince-ul. Price Model. Auziți, vă știți când am la Prime Model? Fiți Price Model. Ok. Uitați, noi suntem și pe defending, așa, pe apărare. Că noi nu suntem doar pe atac, că dacă eram doar pe atac, acum am luat baza mare. Înțelegeți? Așa îi zic, baza mare. Nu știu cum se numește turnuleț, turnatău, cum se numi. Eu îi zic baza mare. Că eu așa m-am învățat. De când joc eu Clash Royale de la 3 Training Camp, îi zic baza mare. Deci, sper că nu vă supărați. A băgat Twitch-ul. Asta cred că e cea mai enervantă persoană. Două epice contra epic. Că știi că cele două epice, clar. Da, ok, câștigă. Zic să încetinim aici, defending. Paparam. Cred că o să ne ia turnul mare. Da, o să ne ia. N-am ce să mai fac acum decât dacă nu-și băgăiesc skeleton enemy. Ia, hai! Hai, bă, hai! Dă! Dar nu te interesează trimisul. Așa. Mi-a părut bine că nu s-a interesat de price, că dacă se interesa, îmi băga, cred că niște eră și mă făcea praf. Ce bine îmi pare că trimisul meu e deștept. Încă un new win și trec la area 2. Hai, mă, dă Dumnezeu să câștig. Dar cred că ăsta e întâi, da, la clan, bun. 294. Hai că... Ăsta sunt sigur că ne-a... Și-a băgat epică și o rară, după cum se vede. Ne va lua turnul asta, sunt sigur. V-am zis eu că ne ia turnul. Și cred că ne ia și baza mare. Da, ne ia și baza mare. N-avem ce să mai facem.
Nu-i mare panică că ne băgăm după de asta și noi Goblin Hatum. Ca să mai facem și noi puțin defending, așa, de distracție. Nici nu vreau să pierd acum când mai am puțin și promovez în arena a doua. Nu vreau să pierd, dar m-am luat cu Fireball. Da. Da, nu-i mare panică că și-a băgat, nu i-a fost bine, dar și-a băgat el Goblin în față, așa. Și mult aș vrea să ne pice și nouă o epică. Pardon. Asta o vede, asta Witch. Oferă același lucru. Că mulți scheleți de Witch ar trebui să fie legendară. Știți și de ce? Pentru că în același timp dă și cu foc, dă mult damage și bagă în apărare la ea și scheleți. Wow! Ok. Dacă câștigă asta acum și acum. Cred că o să trec în arena 2, dacă nu mă înșel. Baby Dragon. Mamă, da, e enervant. Deci, e chiar enervant. Ui. Hai, păpușarule, că... Aș. Price. Gabin. De că poate să că acum de 2-3 erauzuri. Și aia a fost la omor. Price-ul. Pa. Mamă, dar și-a bucat defending ăsta. E bunicel, tipul, n-ai ce să-i faci. Și galbenberele de defending. Dar să nu ne speriem. Sau ar trebui să ne speriem. Poate rămâne 0-0. Și fix acum nu-mi dă niciun drop. Price. Deci acum sunt atent pe apărare, nu mai sunt atent pe atac, pe apărare. Sau poate că pe atac. Ce mult îmi place mușchetirul. Cei 3 mușchetari. Ok, dacă nu vrei să mai postezi videoclipuri pe YouTube, că văd că la Smash Hit s-au strâns cam multe dislike-uri, nu e obligatoriu să postezi. Dacă nu vreți, eu vă ascult, vă înțeleg, nu mai postez cu cea mai mare plăcere. Dacă voi nu vreți, să mai postezi, nu mai postez pur și simplu. Efectiv, nu mai postez. Dacă voi nu mai vreți, eu nu mai postez, eu fac cum vreți voi. Eu v-am zis, eu vreau să postez, pentru mine e un hobby să postez, dar dacă voi nu vreți, că la Smash Hit s-au strâns cam multe dislike-uri, dacă voi nu vreți să mai postez, asta e, băi, nu vă oblig să postez, adică... Ăsta la... Bă, nu-mi pasă! Bă, dacă nu vreți să postez, eu nu vă oblig, zic, mă, nu vreți, e... Da, dacă voi văd că țineți la mine, postez în continuare, dar văd că Smash Hit nu e un joc apreciat de toată lumea. Așa că voi renunțați de Smash Hit și văd că la Clash Royale se strâng mai multe vizionări, mai multe like-uri, așa că voi continua cu Clash Royale. Da. Bun, cam am făcut cu episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați like, subscribe și noi ne vedem data viitoare.